Boala este o perioadă de criză, iar pacientul se găsește într-un dezechilibru psihosomatic real. Momentul este foarte delicat pentru că oamenii răspund foarte diferit și cel mai adesea violent la durerea pe care o implică boala personală. Câteva etape. 1. Spunând adevărul bolnavului, 2. Ascultându-l și 3. Încercând să înțeleagă prin ceea ce trece. Ajutorul presupune mai întâi de toate a încerca să înțelegem prin ce trece pacientul. Majoritatea bolnavilor trec prin 5 faze distincte: negarea, revolta, negocierea, depresia și acceptarea. Această ordine nu este respectată totdeauna, iar timpul necesar trecerii dintr-o etapă în alta este diferit de la o persoană la alta. Totodată, foarte important este nivelul duhovnicesc al fiecăruia, pentru că poate să bulverseze total aceste etape. Momentul suferinței este, de cele mai multe ori, unul de analiză serioasă și asumată asupra vieții și o retrospectivă a parcursului ei. Unu. Suferința și boala sunt strâns legate de natura și originea răului. Suferința este una dintre consecințele căderii în păcat. Este rezultatul voinței omului de a trăi departe sau fără de Dumnezeu. Facere, capitolul 3, versetele 14 la 19. Aici Dumnezeu le arată protagoniștilor căderii consecința faptelor lor. Șarpele va fi blestemat între toate fiarele pământului, femeia va suferi durerile nașterii, bărbatul va obține cu greutate hrana necesară, iar natura îi va fi potrivnică. În versetul 19, în sudoarea feței tale îți vei mânca pâinea ta până te vei întoarce în pământul din care ești luat, căci pământ ești și în pământ te vei întoarce. Prin această sentință, pământ ești și în pământ te vei întoarce, Dumnezeu îi arată omului limitele sale. Omul a cedat ispitei de a dori să fie ca Dumnezeu, creator, iar gestul lui nu i-a adus îndumnezeirea, ci i-a făcut cunoscute limitele de ce nu poate fi ca Dumnezeu. Sfântul Ioan Gură de Aur, în omilia 11 la statui, spune: Dumnezeu a predat trupul nesfârșitelor suferințe și boli, pentru ca omul să învețe, chiar din firea sa, că nu mai trebuie să primească acest gând. Sfântul Vasile cel Mare, în comentariile la Hexaemeron, spune: dacă înțelegem acest lucru, vom fi în stare să aflăm o mulțime de lucruri despre noi înșine, slăvindu-L pe Dumnezeu ca Creator. 2. Viața, moartea și pedagogia bolii. Viața nu este o vacanță permanentă lipsită de griji și trăită în plăceri. Viața este dăruită de Dumnezeu pentru ca, în timpul limitat pe care îl avem la dispoziție, să redobândim raiul cel pierdut, pentru că, fiind confruntați cu suferințele, bolile și greutățile, ne reamintim permanent calitatea de limitați de creaturi și nu de creator. În acest caz, suferința și boala devin semn al milei și al dragostei lui Dumnezeu pentru noi, pentru că produc o permanentă aducere aminte asupra faptului că, la un moment dat, viața, așa cum o cunoaștem și o trăim în prezent, se va termina și va începe o alta în veșnicie. Sfântul Ioan Gură de Aur, în omilia 11 la statui, spune: nu trebuie să ne înfricoșăm de nicio nenorocire omenească, nici de sărăcie, nici de niscaiva neputințe, nici de ocări, nici de răutățile altora față de noi, nici de umilință, nici de moarte, ci doar de păcat. Am încheiat citatul. Moartea este rodul păcatului și îl împinge permanent pe om spre păcat. Frica de moarte se transformă în groasă, angoasă și disperare, etc. Sfântul Vasile cel Mare, în scrierii 1, zice: Dumnezeu a îngăduit desfacerea trupului ca să nu se păstreze pentru noi nemuritoare boala, întocmai ca un olar care nu vrea să bage în foc un vas de lut stricat înainte de a îndrepta prin refacerea lui stricăciunea pe care o are. Am încheiat citatul. Moartea reprezintă o întrerupere a stării de păcătoșenie individuală, o trecere de la un tip de viață la altul. Învierea trebuie să fie centrul atenției permanente a vieții pământești. În epistola 1 către Corinteni, capitolul 15, versetul 47, se zice așa:
Omul cel dintâi este din pământ, pământesc, omul cel de-al doilea este din cer. Iar la versetele 42-44 în aceeași epistolă zice: se seamănă trupul într-o stricăciune, înviază într-o nestricăciune. Se seamănă într-o necinste, înviază într-o slavă. Se seamănă într-o slăbiciune, înviază într-o putere. Se seamănă trup firesc, înviază trup duhovnicesc. Am încheiat citatul. 3. Relația trup-suflet. Omul este creat cu suflet și cu trup, iar fiecare dintre aceste două realități interacționează și depind una de cealaltă. Omul poate fi asemănat unei păsări. O pasăre nu se poate înălța în zbor dacă una dintre aripi este bolnavă. Tămăduirea omului, trup și suflet, constituie o tradiție în creștinism și este chiar esențială. Hristos este privit ca marele doctor, care a venit să-l tămăduiască pe om în întregime, trup și suflet, în mod fundamental și definitiv. Toate vindecările trupești pe care le-a săvârșit Hristos au avut în vedere însănătoșirea sufletească. Sănătatea sufletească este acea stare dinamică în care omul trăiește în conformitate cu natura sa și își împlinește menirea, viețuirea în Hristos. Sănătatea este un dar de la Dumnezeu, care corespunde naturii umane, normale, firești. Însă acest dar al sănătății nu slujește cu nimic omului și nu poate constitui pentru el un bun dacă nu-l pune în slujba binelui, prin împlinirea poruncilor și spre slava lui Dumnezeu. Sănătatea poate constitui într-o oarecare măsură un rău dacă omul se folosește de ea ca să păcătuiască. Sfântul Ioan Gură de Aur, în omilia 38 la Evanghelia după Ioan, spune: atunci când sufletul este bolnav, de obicei nu simțim nicio durere, dar dacă se întâmplă ca trupul să sufere cât de puțin, facem toate eforturile să ne eliberăm de boală și de durerea ei. De aceea Dumnezeu pedepsește trupul pentru păcatele sufletului, astfel ca prin pedepsirea trupului sufletul să poată primi vindecarea. Hristos a făcut același lucru cu slăbănogul atunci când a spus: iată, te-ai făcut sănătos, de acum să nu mai păcătuiești, ca nu cumva să-ți fie ție mai rău. Ce învățăm de aici? Boala slăbănogului fusese pricinuită de păcatele lui. Am încheiat citatul. Sfântul Grigorie Dialogul, în cartea Regulii Pastorale, zice: oricine nu se străduiește ca, prin darul sănătății trupului și prin darul înțelepciunii, să deprindă virtuți, ci ca să-și satisfacă viciile, el înmulțește faptele duhurilor necurate și ajunge prin desfrânările sale trupești sau prin mândrie să sporească numărul celor sândiți. Prin viciile trupului se cheltuie de cele mai multe ori darul sănătății. Dacă acesta lipsește, atunci carnea este chinuită de boală până a sili sufletul să părăsească trupul. Atunci căutăm sănătatea pierdută, de care am abuzat multă vreme. Voim să câștigăm sănătatea pierdută cu hotărârea de a nu mai abuza, ci de a o folosi pentru o viață sfântă. Acum suspină oamenii care n-au voit să-i slujească lui Dumnezeu când nu mai pot îndrepta paguba pe care și-au făcut-o prin lipsa lor de grijă. Bolnavii trebuie sfătuiți să se socotească cu atât mai mult Fiul lui Dumnezeu, cu cât îi izbește mai tare biciul pocăinței. 4. Boala este una dintre căile mântuirii. Sfinții Varsanufie și Ioan, în Filocalia, spun: boala este o lecție de la Dumnezeu, fiindu-ne de ajutor în sporirea noastră dacă o primim cu mulțumire de la El, pentru că ne ajută să vedem unde ne găsim pe drumul vieții. Am încheiat citatul. În suferință aflăm cât de fierbinte sau vie sau cât de căldicică, adică teoretică, este credința noastră. Abia în suferință descoperim ce fel de pământ suntem noi în comparație cu sămânța Evangheliei. Răbdarea în suferință vădește adevărata credință. Sfântul Tihon de Zadonsk, în acest sens, zice: urmarea lui Hristos înseamnă să suferi toate lucrurile privind spre Hristos care a suferit. Mulți doresc să fie slăviți cu Hristos, dar puțin caută să rămână cu Hristos, cel care a suferit pe cruce. În împărăția lui Dumnezeu nu se intră prin necazuri, ci prin foarte multe necazuri. Am încheiat citatul. 5. Răbdarea în suferință. Răbdarea în suferință este esențială în îndreptarea sufletului și întoarcerea lui către Dumnezeu. Răbdarea este expresia acceptării conștiente a bolii trupești și implicit a stării de păcătoșenie sufletească.
Cartea lui Iov este exemplul cel mai sugestiv despre răbdarea și credința acestuia în rânduiala lui Dumnezeu. Domnul a dat, Domnul a luat, Domnul fie binecuvântat. Ne învață că adevărata preocupare a vieții noastre trebuie să fie relația cu Dumnezeu și nu atitudinea față de propria suferință. Așteptând, am așteptat pe Domnul și s-a plecat peste mine. Psalm 39:1. Prin răbdarea voastră vă veți mântui sufletele voastre. Luca 21:19. Cel care va răbda până la sfârșit, acela se va mântui. Matei 10:22. Iar în epistola a doua către Corinteni, la capitolul 12, versetele la 7-10, zice așa: Și pentru ca să nu mă trufesc cu măreția descoperirilor, datu-mi s-a mie, un ghimpe în trup, un înger al satanei, să mă bată, să nu mă înalț. Pentru aceasta de 3 ori am rugat pe Domnul ca să-l îndepărteze de la mine și mi-a zis: Îți este de ajuns harul meu, căci puterea mea se desăvârșește în slăbiciune. Deci, foarte bucuros, mai mult mă voi lăuda întru slăbiciunile mele, ca să se sălășluiască peste mine puterea lui Hristos. De aceea binevoiesc în slăbiciuni, în ocări, în nevoi, în prigoniri, în strâmtorări pentru Hristos. Când sunt neputincios, atunci sunt puternic. Semnificația spirituală a răbdării în boală, în concepția Sfântului Apostol Pavel, este următoarea: împiedicarea înălțării prin mândrie, întărirea spirituală și sporirea în slujirea lui Hristos. Răbdarea devine o virtute puternică pentru că, de la un moment dat, este echivalentă cu suferința martirică. Suferința bolnavului se aseamănă cu suferințele îndurate de martiri în mărturisirea lui Hristos. Sfântul Macarie Egipteanu, în omiliile sale duhovnicești, spune: Căci, după cum martirii, fiind supuși la chinuri și pe toate răbdându-le, ba chiar și moartea, s-au învrednicit de slavă și cununi, și cu atât mai multe și mai mari au fost ostenelile, cu atât au dobândit mai mare slavă și îndrăzneală la Dumnezeu, tot așa se întâmplă și cu sufletele supuse la diferite încercări, unele văzute venite de la oameni, altele nevăzute venite de la cugetele cele nebunești, iar altele de la boli care aprind sufletul. Dacă pe acestea le rabdă până la sfârșit, vor dobândi aceleași cununi și aceeași îndrăzneală ca și martirii. Sfântul Ioan Casian, în Cartea Rânduieli, spune: Să nu-ți închipui cumva că poți deveni virtuos dacă ești stăpânit de mândrie, pentru că nu este în puterea ta să împiedici ca necazurile să se întâmple, ci mai degrabă trebuie să practici răbdarea care vine din smerenie și din suferința îndelungată, iar răbdarea depinde numai de voința ta. Sfântul Teofan Zăvărutul spune: A îndura lucruri neplăcute cu bucurie înseamnă a te apropia puțin de mucenici, dar cârtind, nu numai că vei pierde plata muceniciei, ci în plus vei da și seamă pentru cârtire, de aceea fii bucuros. 6. Vindecarea și medicina. Dumnezeu este Cel care vindecă toate bolile noastre, Psalmi 102:3, și o face fie direct, fie prin oameni. Vindecările săvârșite de Mântuitorul Hristos sunt readucerea trupului în starea sa firească de la momentul creației. Dar, în fiecare caz, în prim planul acțiunii săvârșite este țintită, în special, restaurarea deplină a sănătății spirituale, duhovnicești. Acest aspect este vizat la fiecare vindecare săvârșită de Hristos, fie că este vorba despre vindecări individuale sau de grupuri, fie că este vorba despre contact fizic cu suferindul, prin cuvântul sau prin alte mijloace, tină, etc. Scopul acestor vindecări este duhovnicesc, nu medical. Există creștini care refuză mijloacele medicale pentru a obține vindecarea din bolile trupești, considerând că nădejdea izvorâtă din credința în pronia lui Dumnezeu este suficientă. Șarpele de Aram înălțat în pustiu este unul dintre argumentele prin care se poate explica acestui tip de reticenți că Dumnezeu nu exclude mijloacele externe de vindecare. Tina făcută de Mântuitorul și aplicată peste ochii orbului este un alt exemplu. Încă din perioada timpurie a bisericii a existat controversa dacă și cum creștinii trebuie să apeleze la medici și medicamente.
Sfântul Vasile cel Mare, în Regulile Mari, scrie: fiecare știință ne-a fost dată de Dumnezeu ca ajutor pentru natura noastră slabă. Acum, după ce am primit porunca întoarcerii în pământul din care am fost luați, fiindcă suntem uniți cu carnea cea pătimitoare, care din cauza păcatului a fost condamnată la pieire și pentru aceasta este supus acestor boli, ni s-a dat ajutorul artei medicale, care ajută atât cât se poate pe bolnavi. Sfântul Macarie cel Mare, în Omilia 48, spune: Dumnezeu ne-a dat ierburile pământului și doctoriile pentru a ne îngriji trupul. A rânduit ca acest trup, care este făcut din pământ, să poată fi vindecat cu diferite roade ale pământului. Aceste mijloace au fost date în marea și nesfârșită lui dragoste de oameni atunci când omul a călcat porunca pe care o primise, când a devenit obiect al mâniei, când a fost aruncat din desfătarea paradisului în această lume, când a fost supus patimilor și bolilor cărnii. Dumnezeu a dat oamenilor din această lume leacuri pentru îngrijirea, vindecarea și întărirea trupului și a permis celor ce nu pot să se încreadă cu totul în el să se folosească de ele. Apelul la medic și medicină trebuie să fie un demers echilibrat. Sfântul Vasile cel Mare, în Regulile Mari, spune: căci dacă, pe de o parte, este lucru nesocotit să-și pună cineva toată nădejdea lui de însănătoșire numai în mâinile doctorilor, așa cum vedem că fac unii din nefericiții suferinți, care nu se dau în lături să-i numească pe doctor chiar mântuitori, pe de altă parte, este încăpățânare să fugi complet de orice folos din cele pe care le poate aduce medicina. Am încheiat citatul. Aici trebuie făcută diferența. Medicina tratează, Dumnezeu vindecă. Oricât te tratezi medical, nu poți scăpa de moarte. Doar Dumnezeu te vindecă trecându-te dincolo de moarte. Pacientul trebuie să înțeleagă că relația personală și permanentă cu Dumnezeu trebuie să fie prima soluție și nu ultima variantă. Teama destul de răspândită, ca o superstiție, că dacă se cuminecă, adică se împărtășește bolnavul, acesta moare mai repede. O poate risipi aducând pilde cunoscute de toți, despre bolnavi care au ajuns chiar în comă și au revenit și se află sănătoși. Cercetarea celor ce bolesc timp îndelungat trebuie să fie datoria de a nu-i lăsa să moară nespovediți și neîmpărtășiți. Sfânta Împărtășanie, ca și Sfântul Maslu, nu se dau spre moarte, ci spre viață și vindecare. În ceea ce privește taina Sfântului Maslu, aceasta reprezintă și o mângâiere în fața bolii. Cel ipohondru care idolatrizează medicii sau medicamentele trebuie sfătuit să nu înlocuiască credința în Dumnezeu cu credința exacerbată în medici, deoarece, ca și în cazul tuturor talentelor, abilităților, științelor și tehnologiilor umane și cele ale medicinei, sunt utilizate adecvat cât timp nu ocupă locul central și nu creează dependență. Mulți bolnavi suferă pentru că nu sunt ascultați. Dumnezeu trebuie să fie prima soluție și nu ultima variantă.